Salutare prieteni și bine v-am găsit la un alt videoclip. Acest videoclip îl încep din aeroportul Henri Coandă din București, pentru că o să plec într-o călătorie fie mai lungă, fie mai scurtă, nu știu încă cum va fi aceasta. Pentru început am ajuns la intrare în aeroport și vreau să vă spun că lucrurile sunt diferite față de obicei, față de cum a fost la începutul pandemiei. După cum se vede aici, toată lumea stă și așteaptă pentru a putea să-și facă check-in în funcție de zona în care mergi, în zona în care pleci. Ai o gardă de control care te direcționează către poarta unde trebuie să-ți faci check-in-ul și unde trebuie să ajungi. Nu se mai intră la grămadă din ce văd aici și în mare parte văd că se respectă distanțarea socială. Undeva acolo în spate se fac și bagajele, se rulează, nu se mai fac în interior. Se văd în sfârșit măsurile luate de către statul nostru și chiar sunt curios ce o să întâmple și înăuntru. Pe lângă asta vreau să vă spun că masca este obligatorie, nu ai cum să intri fără mască și restricțiile sunt destul de ridicate. Acum nu rămâne decât să așteptăm și să intrăm înăuntru, să vedem cum și ce se întâmplă și sper să nu ne anuleze zborul. La intrare este amplasat un panou care îți măsoară temperatura, iar dacă ai mai mult de 39 de grade sau 38,5, nu sunt exact sigur, o să trebuiască să te întorci și să stai puțin și apoi să mai facem cu o dată verificare, iar dacă temperatura nu scade, nu o să ai voie să pleci mai departe. Cu ochii după troller am și uitat, de fapt era să uit să-mi iau biletul și buletinul. Acum ne îndreptăm către poarta 12, nu am specificat, noi acum zburăm către Hamburg în Germania. Hai să vedem câte persoane se îndreaptă în Germania în momentul de față. Un lucru bun și nou pe care îl văd că l-au implementat în aeroport, cel puțin aici, nu știu și în alte părți încă, este că avem tonomate de unde poți să-ți cumperi diverse produse pentru dezinfectare. Avem aici spirit, 12 lei o sticluță mică, măști unde prețul este de 15 lei pentru 3 măști. Mi se pare niște prețuri corecte, pentru că dacă nu ai fost atent și nu ți erau la tine ce ai avut nevoie, trebuie să ți le cumperi dacă ții la sănătatea ta și vrei să fie așa cum trebuie și să nu te îmbolnăvești cu virusul nostru nebun, cum se spune. Deci diferența dintre aprilie și iulie este una foarte mare, după părerea mea, dacă mă întrebați. Uitați-vă ce este în spate, deci mi se pare foarte plin, dar totuși este sentimentul acela urât, care lumea e pe grabă, nu mai este la fel de fericită cum era și înainte că pleacă în vacanță sau chestii de genul. Unii mai mult cred că pleacă de nevoie acum și asta se văd pe fețele lor. Este oarecare o distanțare, așa, o chestie care este bună, după părerea mea, dar se simte un feeling urât care nu este înghițită așa cum trebuie. Este o experiență interesantă, după părerea mea, și destul de periculoasă, să-i spunem, dacă stăm și ne gândim la ceea ce vedem la televizor și ceea ce găsim și aici în realitate. Dacă vreți să vedeți cum arătau aeroporturile în aprilie, de fapt pe 30 martie, puteți accesa și videoclipul de aici din colț. Noi mai avem 2 ore până trebuie să plecăm, până atunci mai dăm o tură prin aeroport să vedem ce s-a mai schimbat, ce mai e nou, ce lucruri mai sunt pe aici și după care ne întoarcem și ne urcăm în avion să vedem și serviciile din avion cum s-au schimbat și ce se întâmplă. Sper că avionul să fie ok și să nu fie vreo întârziere sau în cel mai rău caz să fie amânat, pentru că am înțeles că Blue Air, compania cu care zburăm, ar fi intrat în insolvență, dar dacă nu ar mai fi zburat, după părerea mea, nu ne lăsa să ne cumpărăm zborurile. Din acest motiv ne-am cumpărat doar bilet de dus, pentru că nu știm exact când ne întoarcem și pentru că nu vrem să ne trezim cu vreo surpriză, să nu ne mai putem întoarce, să încercăm să ne luăm banii înapoi și chestii de genul, lucruri ce este destul de greu dacă e să discutăm despre asta acum. Așa că nu avem de făcut decât să plecăm cu capul înainte și să vedem ce ne așteaptă acolo.
așezat la locurile noastre și ne-am pus în mișcare, zburăm de ceva timp. Am așteptat puțin până să înregistrez, pentru că eram în urcare, eram cu centurile, era puțină agitație. Acum ne-au adus să completăm o cerere, este o cerere de sănătate care trebuie să o prezinți atunci când cobori în aeroport și trebuie să spui despre tine, unde te duci, locația. Nu poți să ieși în aeroport dacă nu ai o locație unde să stai. Am observat câteva chestii în timpul zborului și o să vi le spun după ce cobor de aici. Nu vreau să vă expun părerea aici, că mai sunt oameni în jur și nu este ok și nu este frumos din partea mea să spun lucrurile astea aici. În scurt timp o să ajungem, cred că în aproximativ o oră, după care vedem ce se întâmplă și în aeroportul de acolo, cum se prezintă lucrurile și o să vă spun părerea mea și cum a decurs acest zbor. Ne vedem afară imediat. Einstein and Zumanhang. Oh, da. Gata, acum am coborât, iar primul sentiment pe care l-am avut când am ieșit din avion a fost frig. Este cu mult mai frig față de la noi, nu știu exact câte grade sunt, dar este mult mai frig, ceea ce pot să spun. Acum și plouă, spre exemplu. Pot să vă dau un feedback după ce ajung la cazare, pentru că este un pic târziu și trebuie să ajung neapărat înainte de ora 9. Acum căutăm trenul S1 din terminalul 1 de fapt și după aceea să schimbăm, luăm un tramvai, un autobuz de fapt și încă un autobuz, după aia o să ajungem și vedem cum au stat lucrurile. Nimic nu e mai frumos când trebuie să-ți cumperi și bilet, iar aici avem frumos tot ce trebuie să ne luăm. Să mergem la Berlinet Tour single ticket. Ziblă. Acum ne-am urcat în tren și avem de mers 7 stații până la prima schimbare, după care va trebui să luăm un autobuz. Aici plata la autobuze se face în interior și nu se cumpără tichet de undeva, se face direct de la șofer. Apoi după care o să ajungem la cazare. Mi-a plăcut foarte, foarte mult, că, și ați văzut și voi, direct din aeroport. A durat maxim 5 minute și am ajuns deja la zona de trenuri. Nu pot să-l numesc metrou pentru că doar din aeroport a fost subteran, după care a ieșit la suprafață, după cum puteți vedea. Și un lucru pe care n-am să-l fac este nu vreau să filmez oamenii de aici sau să mă îndrept către fața lor, pentru că îi deranjează acest lucru și pot primi și amenzi din această cauză. Așa că mă voi limita doar la exterior și la tren în sine, care este de o calitate superioară. Un singur lucru pe care vi-l arăt și este suficient. Puteți să vă uitați la material și la scaune cât de curate sunt și nu există pic de praf și de mizerie. 10 până acum. Acum am ajuns la cazare și pot să vorbesc liber, nu vreau să spun lucruri în public, v-am mai spus asta pentru că poate mai sunt români sau înțeleg anumite chestii și nu-mi place să fac treaba asta. După părerea mea, au avut o securitate foarte bună la intrare în aeroport, adică ați văzut, s-a luat temperatura, a intrat fiecare pe rând, iar dacă aveai temperatura mai mare te lăsa puțin afară să-ți revii, iar dacă nu scădea, nu te lăsa să intri. Dar în interior, unde nu mai puteau să ajungă ochii, cum se spune, era îmbulzeală, toți stăteau apropiați, adică nu prea se mai respectau așa regulile, nu mai erau foarte stricte. Nu mai spun că în avion au fost cam 75% din capacitatea lui. Cei drept ne-au așezat pe scaune astfel încât să nu fim trei unii lângă alții, poate ne-au pus un pic mai separat așa. Iar când am ajuns în Germania nu ne-au controlat, n-am făcut nimic, doar ne-am prezentat, ne-am
arătat documentele și apoi am ieșit, nimeni nu ne-a întrebat nimic. Cam atât pot să vă spun despre aeroporturi. Acum aici s-a făcut noapte, este o vreme cam umedă din câte văd eu și ține puțin frigul, este destul de răcoare, e bine să ai un hanorac tot timpul cu tine aici, că nu știi când te prinde ploaia, am primit un sfat de la un prieten recent. Acum așteptăm zilele următoare și o să vă țin la curent cu ce se întâmplă aici. Puteți să lăsați și în comentarii ce lucruri v-ar interesa în zona asta, în partea asta a Germaniei și voi încerca să fac treaba asta. Până una alta, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să apăsați butonul de share, like, subscribe, un follow pe Instagram ajută foarte mult și ne revedem data viitoare.